Ideea e că toate știrurile care le-am desfăcut, le-am găsit cu ulei în interior. Și asta înseamnă că a intrat... Da, a scăpat pe la perete pe aici, prin carcasă. Salutare și bine ați venit! Astăzi o să avem o revizie un pic mai detaliată a unui BMW din 2010, a băiatului din spatele camerei, așa, a lui Rareș. O să schimbăm pompa de ulei, o să schimbăm toate tampoanele de la motor, adică de fapt toate, cele două tampoane de la motor, și două de la cutie. cele două de la cutie și toate flanșele de la cardan. Cele două flanșe de la și cardan. cel cu rulment. Și planșa cu rulment. Și rulmentul intermediar. Da. Aha. Câți kilometri are mașina acum? 280 și un pic. Și de mii. tu cum ai ajuns la concluzia că trebuie să înlocuite? Asta pentru ei, informația asta. La pornire este un pic zgomotoasă câteva secunde, după care își revin. Bună dimineața! Bună dimineața! Ce avem astăzi la numerică? Operațiune normală pentru mine. Da? Am auzit că faci o revizie la cotețul ăsta. Coteț, cazan, domnule! Cazan, scuze. Adică Nu mai e coteț, sculă. că ai și găina în el. Cazan, scule. Da, corect, așa este. O revizie cum se face la un cazan care se respectă, Da. cu tot cu pompă de ulei. Și tampoane. Și tampoane la cutie. Și flanșe de cardan. Și ce mai te domnești? Păi, zic să începi, să te apuci de demontat, că eu te filmez. Bine, șef, gata. Rușine, rușine, uite mizerie aici, uite. Eu nu pot să lucrez la mașina asta că mă murdăresc. Băi, e de la vopsitorie, să știi. Da. Și n-am mai apucat să o Trebuia să o curăț. cureți. Da, să zicem. O curăț acum, gata. Nu. Ce? Dar poate să mai fac, are timp. Are timp normal. Kilometri faci în fiecare zi mașină. Întotdeauna trebuie să aveți grijă cu asta, da? Da. Știi, Lara, sau nu mai știi? Știu. Păi și Eu la asta am Hai greșit, să- la de motorină am greșit. hai să facem un curs de montare. Fii atent. Îți arăt ceva, dacă tu îmi spui că e bine cum fac. Da? Fii atent. Deci așa se pune, da? E ok, da? Eu în general îl pun pe ăsta întâi și după aia pe ăsta. Aia era greșeala. Trang. Nu se pune aici, se pune aici. Se ia filtru. Care e mai mare șanse să nimerești țăsuroiul ăla. Nu trebuie să te uiți, decât învârți. Uite-te aici. Fii atent. Învârți. Da? Și a intrat. Ai intrat? Gata. Intrat. I-a intrat. Era... Ce face domnul Alin? Ambreiaj de Skoda Octavia 3, cred că este. Da, e frumos. Da, motor 1.6 diesel cu câți kilometri? Zi unul. Facem ambreiajul primul 150, Mai pune, 250, mai pune. 350, 309. 309. 309. Ambreiajul original? Da, nu știu sigur dacă a fost înlocuit, dar din ce se vede, nu. Că avem Volkswagen AG, Sax, Germany, cod de original. Dar nu știu dacă a fost înlocuit tot cu un original sau dacă e chiar la original. Dar pare original. Arată foarte bine. Da. Discul e la față. Da, dați la mituri. Și asta e volanta, o masă simplă pe care am înlocuit-o. De ce am înlocuit-o? E prăjită. E albastră. Și are și niște mici șantulețe așa de uzură și e posibil să fie un pic ovalizată sau strâmbă sau ceva. E... E ras din el, adică... Păi câțiva milimetri îi pierzi de aici, din cursa ambreiajului. Și aici și la crăcănel. Voi ce faceți șerifilor? Încercăm să dăm mortul jos. Ca să schimbăm racordul.
Aoleu. Dă-mi unul de la, că nu mai pot. Și ăsta e pe dreapta. Și ăsta este pe stânga. Stânga admisie, dreapta evacuare. Cel după dreapta este coborât, a ajuns la limită și deja atinge pe cauciuc aici. Da? Că dacă n-ar fi cauciucul ăsta și îl dai la o parte, la care atinge aici, o să zici că mergi cu o căruță de aia pe timpuri. Ele pot fi obosite și fără să se lase de tot. Da, clar, clar. Fie mai moi. Să se mai... Bun. Și domnul Vali, care e socoteala cu urmele astea de ulei? Păi este ulei ars. Ținând cont că mașina are DPF, mergi numai în oraș, ea, nu? 8000 de kilometri. Din păcate, 8000 de kilometri folosiți numai în oraș, aproape toți. Poate 1000 de kilometri ai afară. Mai mult de 1000. Hai să zicem 3000. 3000. 3000 afară. Restul numai în oraș. Regenerările care își face mașina, uleiul arde. Și atunci se pare că 8000 e cam de vreme. Cam târziu de când. Ar trebui să schimbi la 20.000 ca să fie neagră. Da, ar trebui schimbat mai devreme sau poate totuși să-i faci flash-ul la fiecare revizie pentru a menține curat, să nu fie depunere înăuntru. Și cred eu, mai dă 1000 jos, să fie 7. Aici e șurub cu Loctite. Asta e singurul care se pune Loctite. Pentru vibrații, că e pe linia de la Vibrochintul. Ah, da? Îl pui la loc, ăsta, doar ăsta trebuie să-l pui cu Loctite. Uite, are început de urme de cimentare un pic. Oho, uite aici.
Aici. La fel aici, foarte, foarte mult. Bine, sunt niște uzuri normale la kilometri care are. Aici e bine. Aici e bine. Ce mă deranja pe mine, ți-am zis, e că la pornire e zgomotoasă un pic. Vreo 2-3 secunde și după aia se schimbă sunetul. Pornirea la rece. Ideea că toate știrurile care le-am desfăcut, le-am găsit cu ulei în interior. Și asta înseamnă că a intrat... Da, scăpa pe la perete pe aici, prin carcasă. Le apropiem și doar atât. Le doar apropiem, din cauza că în momentul când ridicăm puntea să fie flexibile la așezare. Ah, corect. Așa. Punem un pic de vaselină la crucea cardanică de la direcție, îi verificăm jocul, stânga-dreapta, Mare. nu are, N-are? nu are. Păi ce ne-ai bămbat caseta? Mă... Bă, tu ești mai cu bătutul. Așa, am uns coloana. Deci abia acum, după ce ai pus totul pe poziție, strângi tamponele. Da. După ce am strâns puntea, Ce ai făcut? Mamă, ce ai... prea ușor. Și ăsta, nu se poate. Și ăla? Încă unul? Nu, e că la ultimul se înfundă. N-a fost... Da, măi. Bila aia care trebuie să intre acum. asta e originală de la cutie. Da.
Mami, acolo e treaba nașpa. Pe spate. Sunt alea care au tendința să devină conice. Nu? Zic bine? Sunt alea bune. Distracție! Are și pleacă drumul. Oricum pleacă cu... Unul din trei. Ce asta nu-i bine? Să vezi acum că e instant să desfaci. Bă, ți-am zis. Da. Bă, asta știu că era crăpată un pic. Dacă o îndoim este. Bă, cauciucul e cauciuc și are o durată de viață. Chiar da. În care este eficient, nu? Acum trebuie să fie. În primul rând aici trebuie să-l pui pe aceeași poziție care le-ai scos. O polițantă de unde o scoatem, îl punem înapoi, fix pe aceeași poziție. Adică aliniamentul ăsta îl vom păstra, adică între cele două. Echilibrarea. Da, adică el aici are un plumb. Și un aici, plumb. Un fier de centrare. Ideea că diferența între asta și asta există posibilitatea să nu fie ok. Și atunci cel mai bine e pus la semne. Alegem un dinte. Pac. Ce din el? Bilele. Zorne. Păi și e ok să zorne bilele în urmă? Păi asta face? Nu face, nu? Asta aduc un pic de vaselină. Ăla a fost game over, Rareș. Gata? Așa ușor? Așa repede? Dacă a fost uns tot, ia. Da, ok. Bang, bang, bang! Ce înseamnă basilică? Da, s-a dus în spate. Aici o să fie mai greu de băgat. Semne aici. Iată. Îl strângem pe drumul. Clank. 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 Bă, acolo, BMW M320 diesel. Da. Pachet sport de curse. Bleed fuel. Continue. Cu 152 de secunde. Mai durează când începe să facă bim bam. Da, uite aici. Marele alb. Asta mașina adevărată. Nu? Asta mașina adevărată. Păi da. Ce se aplică? Alhambra.
Alamambra. Alhambra! Alhambra! H-ul nu se citește în spaniolă, Radu. Scuză-mă pe mine. Alhambra. Te-ai murdărit de spaniolă. Ia uite, ce ia să vezi? O steagă. Ți-e vâșcă. Ți-e bușcă. Vezi că e interesantă mașina. Am întrebat pe Costi cam. L-am adus aici să se pună scaun. Hai, dar nu face scaunul ăla cea cu tine. Avem masaje în scaune, încălzire în scaune, DSG. E interesant. Și motor? 2.0. Diesel? Ce trebuie? Îi dăm la automat? Îi face ulei pe ea pe aici, da? Să văd dacă a ajuns uleiul sus. Are ulei în filtru, înseamnă că a urcat uleiul sus. Trebuie să arate o injecție după ce schimbi injectoarele. Asta ce e? Factorul de corecție, nu la fiecare. Da. La pistonul 1, 2, 3 și 4. Trebuie să fie între Minus 5 și plus 4. Contează foarte mult și compresia motorului. Motorul are 280.000, nu? Dar e un motor sănătos. Că sunt motoare care are 200.000, dar s-ar putea să aibă o compresie inegală. Și atunci injectorul caută să compenseze. Și atunci apare corecții foarte mari. Și automat poți să pui injectoare noi, că mașina tot nu va merge bine. Corporația are 4 jumate. 4. Stă în 1 jumate la relanti. Și ducem 4 jumate când accelerează. Deci ok. Mie mi se pare că motorul la antifonarea fonică, zgomot, e metalic redus. Din ține eu minte când am măsurat noi presiunea acum vreo jumătate de an, parcă era 1.3, 1.3 sau 1.2 era presiunea, acum pare că e 1.5. Repet, este uleiul nou, într-adevăr, dar clar este o schimbare. Un factor cu zineții, da? Corect? Al doilea factor, uleiul, da? Al treilea factor, supapa din pompă și al patrulea factor, partea mecanică din pompă, pinioanele cu carcasă cu tot. Deci sunt vreo 4 factori care poate să influențeze presiunea de ulei. Următorul pas plus Motor nou. Păi și zi-mă, Radeș, cum te simți acum cu mult mai puțin bani în buzunar după ce ai făcut lucrarea asta? mai sigur. Ce simțeai la partea de tampoane? Ca să știe și ei. Bă, să zbârcolea un pic motorul. La pornire? La pornire se zbârcolea rău și în relanti vibra cam mult. Unul dintre tampoane era dus, ăla mai mergea. Dar automat, Ai dat tur acum, nu? da, și e altă mașină. Contează mult tampoanele de la motor și de la cutie. De la cutie erau teșite, erau storcoșite un pic. Da. Despre asta, adică am făcut clipuri despre foarte multe chestii, dar sunt super curios, chiar sunt super curios să ne zică și ei când ați schimbat tampoanele de la motor și cutie. Pentru că tind să cred că o să prinde multă lume în offside la treaba asta. Se schimbă, știi că e întrebare, astea se schimbă, nu se schimbă precum uleiul, dar da, se schimbă, că Dacă apare le-au uzură și acolo. Dacă au simțit o diferență. Și asta sunt curios. Cei care ați schimbat, cum ați simțit după aia mașina? Pentru că, până la urmă, despre asta e vorba pe materialele astea, să învățăm unii de la alții anumite chestii. Și m-a întrebat destul de multă lume care-i deadline-ul pentru ce am anunțat noi, că ne căutăm coleg pentru partea cu YouTube-ul. M-am gândit că nu e cazul să fie un deadline, dar o să punem. Este o săptămână de când ați văzut clipul ăsta de acum. Deci deadline-ul este 22 noiembrie 2021. Acestea fiind spuse, ne vedem în episodul următor. Pa, pa!